Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, un aspect important de care trebuie să țineți cont, și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Berbec. Desigur, dacă nu veți rezona deloc cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii, care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este situația actuală. Situația actuală, avem lupul. Lupul care vine, în același timp vine și cu un pic de avertisment. Se pare că în ultima perioadă cineva tot a încercat să, nu știu, să ia ceva de la voi. Acum poate să fie pur și simplu energie, să vă consume energie, sau pur și simplu să vă deposedeze de un obiect, de ceva ce vouă va aparține. Poate să fie, cum am mai spus, ceva material, ceva energetic, sau poate pur și simplu timp. Timp prețios pe care l-ați pierdut într-o anumită conjunctură vis-a-vis de o persoană. Sau poate vis-a-vis și de o situație. Unii dintre voi în ultima perioadă posibil să vă fi simțit așa un pic amenințați sau să nu aveți încredere posibil într-o anumită persoană și sau poate pur și simplu nu ați avut așa multă încredere în voi. Cert este că unii dintre voi poate v-ați folosit chiar inteligența, instinctul și conexiunea cu ai voștri, cu cei dragi vouă, cu acel, cum să spun eu, folosind așa ghilimelele de rigoare, da, pentru că vorbim de un lup, că știm foarte bine că lupii trăiesc în haită, da? Deci ați avut haita voastră, familia voastră, cei dragi vouă în care voi ați avut încredere și în care v-ați sprijinit probabil în ultima perioadă. Și ați încercat să rămâneți cât mai aproape posibil de cei pe care voi îi cunoașteți cel mai bine și în care puteți avea încredere. În prezent se pare că avem porumbelul. În prezent unii dintre voi aveți un sentiment de liniște, de pace, de speranță și de o încredere, da, a crescut un pic încrederea și aveți un pic mai multă încredere că totuși lucrurile vor merge bine. Într-un final lucrurile se vor liniști, se vor limpezi. Și aici vorbim la modul general. Da, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. În viitorul apropiat avem perla, care ne vorbește despre lucruri posibil ascunse și de acel, ca să zic așa, acel diamant neșlefuit. Despre ce este vorba? Este vorba despre situația în care niște vești destul de îmbucurătoare vor veni în viața voastră. Și mai ales pentru cei care sunteți singuri, dacă vorbim de partea asta sentimentală, sunt mari șanse să întâlniți pe cineva care într-un anume fel vă va prețui, poate așa cum voi meritați. Nu știu, este ceva neașteptat, ceva ascuns posibil, care va ieși la lumină, dar nu numai că va ieși la lumină. Se va descoperi într-o manieră pe care pentru voi va fi ceva benefic. Da? Deci va fi ceva benefic. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul și bineînțeles că începem prima oară cu viața profesională. Și să vedem ce vine pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă în viața profesională.
și avem o primă carte care este Luna. Luna care îmi vorbește pe parte profesională. A fost o perioadă în care, în ultima vreme cel puțin, da, într-un trecut nu foarte îndepărtat, în care ți-ai dat seama că nu este tocmai bine să iei decizii importante în ceea ce privește viața ta profesională. Ai avut anumite nedumeriri, nu se vedeau lucrurile foarte clar și tocmai de aceea probabil că ai și evitat să iei decizii importante din punctul ăsta de vedere profesional. Acum, asta poate să fie vis-a-vis de un job pe care voi îl aveți deja sau poate pentru unii dintre voi în căutarea unui job. Da, a fost o perioadă în care a spus mai bine aștept să văd lucrurile mult mai clar și abia pe urmă mă arunc să vedem ce pot găsi. În prezent avem puznicul. Sunteți încă într-o perioadă în care vreți să analizați foarte bine următoarea mișcare pe care trebuie să o faceți din punctul ăsta de vedere profesional. Puznicul ne vorbește tare mult de acea nevoie de singurătate, de acea nevoie de a te îndepărta de zgomot, de a analiza mai bine. Poate unii dintre voi vreți să studiați ceva în plus, tocmai pentru a avansa pe planul ăsta al carierei. Și în felul ăsta sunteți foarte prudenți, sunteți foarte analitici și în general așa aveți o înclinație mult mai mare pe studiu. Da? Poate unii dintre voi chiar aveți de dat anumite examene, anumite probe. Da? Și trebuie să vă spun, mai ales pentru cei din urmă, că avem o nouă de monedă care pe planul ăsta profesional îmi spune că în sfârșit vă veți regăsi acel echilibru, veți avea o reușită la nivel personal, din punctul ăsta de vedere al carierei, care vă va bucura foarte tare. Pur și simplu, te vei bucura de o reușită de-a ta. Pentru unii, de exemplu, care așteptau poate rezultatul pensionării, ca să zic așa, va fi unul care va veni în următoarea perioadă. De asemenea, dacă cumva așteptați vreo avansare sau să aplicați pentru vreun job, da? Va fi o oportunitate tare bună de a crește și de a avansa. Haideți să vedem pe plan financiar. Pe plan financiar, dragii mei, o situație foarte bruscă s-a întâmplat pentru unii dintre voi într-un trecut nu foarte îndepărtat cu acest turn, care îmi spune că a trebuit să treci prin anumite conflicte, poate la locul de muncă cu șefii sau cu colegii, da? Sau poate pur și simplu unii dintre voi ați avut parte, ca să zic așa, de o situație destul de negativă pe planul ăsta material. Îmi cer scuze. Pe plan material care va cam lua prin surprindere și la care probabil că nu v-ați fi așteptat. Poate să fie o pierdere sau poate să fie, de exemplu, nu știu, pierderea jobului și implicit de aici vine o lipsă de bani. A fost ceva neprevăzut, ceva negativ. Dar trebuie să vă spun și aspectul un pic pozitiv al acestei situații. De obicei, turnul când vine cu un scop, pe care de multe ori nu-l putem vedea atunci când vine. Da? Vedem decât partea negativă, fără să, poate mult mai târziu, să apreciem partea pozitivă, pentru că există, știu că vă vine greu să credeți, dar există și o parte pozitivă. De multe ori când se întâmplă lucruri negative, lucruri marcante în viața noastră și tindem să le ținem și minte de-a lungul vieții, ele mai târziu se dovedesc a fi totuși destul de benefice pentru noi, pentru că ori ne învață o lecție, ori pur și simplu ne împinge oarecum să ne redescoperim și să ne dăm seama de fapt că suntem mai puternici decât am gândit vreodată. Așa și cu voi. Ceva s-a întâmplat aici. În prezent avem un 5 de bâte care pe partea asta banilor îmi spune că banii sunt totuși un picuț la limită și e posibil ca unii dintre voi să nu reușiți să plătiți poate toate dările lunare, da? Sau și vi se cere un pic de, cum să spun eu, un pic de economie, un pic mai mult de economie. Ce vine în perioada următoare? În perioada următoare avem diavolul care ne vorbește despre
oferte bombă de a face bani, care trebuie să vă spun un aspect. În mod normal, diavolul, cel puțin pe partea asta a banilor, nu este neapărat o carte negativă. Da? De ce? Pentru că banii i-am inventat noi. Și e și o vorbă în popor care spune, domne, banul e ochiul diavolului, nu? Deci, când apare pe această ramură a vieții, el apare ca o carte destul de pozitivă. Totuși, vine în același timp și cu un avertisment. E posibil să primiți în următoarea perioadă o ofertă extraordinar de bună, extraordinar de strălucitoare de a face bani. Singurul lucru de care trebuie să țineți cont este acela de a cere informații. De a nu accepta această ofertă, indiferent cât de tentantă ar părea, așa cu ochii închiși. Adică de a vă informa. Oferta vine și e posibil să fie una corectă. Dar chiar și așa e bine să vă informați în prealabil și să cereți, când aveți câte un semn de întrebare, obțineți informația, pentru că informația face toți bănuții. Haideți să vedem pe partea asta a dragostei cum stați, dragii mei, pentru cei care sunteți într-o pereche. Cei care sunteți într-o pereche, se pare că unii dintre voi ați traversat o perioadă cu acest doi de monede în care nu prea ați avut timp să petreceți foarte multă vreme cu perechea voastră. Din N motive. Da? Poate unii dintre voi ați fost, nu știu, absorbiți de problemele materiale sau de problemele de muncă sau și de una și de alta. Cert este că a fost o perioadă în care unii dintre voi nu ați avut așa foarte mult timp, sau poate perechea voastră, aici puteți să adaptați, da? Să inversați rolurile. Nu exista timp de petrecut în pereche decât voi doi. În prezent avem un as de monede care îmi spune că totuși conexiunea voastră este, în relație cel puțin, este destul de bună. De ce? E posibil ca ambii, da, și aici sunteți voi, ambii aveți un interes comun în ceea ce privește relația voastră. Poate că amândoi în prezent sunteți interesați poate mai mult în a produce, a obține bănuți, da, în a face bănuți pe partea asta materială și tocmai de aceea parcă ați neglijat un pic relația în sine, da? Faptul că avem împăratul care vă și reprezintă ca zodie, pe partea asta dragostei îmi spune că într-adevăr partea materială, dar cât și intimă, este destul de puternică, da? Sunteți legați de multe lucruri destul de tradiționale, sunteți la fel de organizați și asta face ca relația, chiar dacă aparent duce lipsă de o atenție în mod deosebit, dar asta face ca lucrul ăsta să funcționeze între voi. Da? Pentru că aveți interese comune. Și în special pe parte materială dar și intimă. Adică cumva nu este o piedică. Faptul că nu vă petreceți foarte mult timp în doi nu e neapărat o piedică, tocmai pentru că aveți interese comune. Mergem mai departe. Cei care sunteți singurei, da? Care nu aveți pe nimeni, din motive, că unii poate dintre voi posibil, din păcate, să fiți văduvi, alții poate sunteți divorțați sau alții pur și simplu nu ați reușit până acum să vă găsiți jumătatea. Bun, și avem o regină de bâte. O regină de bâte care îmi vorbește despre ori voi, ori cineva, într-un trecut nu foarte îndepărtat, e posibil ca cineva să aibă cumva sentimente de grijă și protecție poate față de voi. Sau voi, da, aici trebuie să adaptați în ceea ce privește partea asta a dragostei, trebuie să adaptați. Sau voi ați avut un sentiment de protecție, de a vă îngriji de cineva anume. E posibil să fie o persoană dintr-o zodie de aer. Nu e obligatoriu. Și avem Gemeni, Balanță sau Vărsător. Este o persoană care
eu aș spune că dacă vorbim de un domn, este o persoană virilă, intelectuală, foarte hotărâtă, da, și foarte dur, așa, cu un aspect așa mai tăios, ca să zic. Iar dacă vorbim de o doamnă, atunci vorbim de o doamnă cu niște caracteristici un pic așa mai masculine, foarte luptătoare, dar însumând aceste calități, indiferent că vorbim de un domn sau de o doamnă, vorbim de faptul general că nu prea își arată sentimentele. Nu este o persoană care să să exceleze în a-și demonstra ce sentimente are față de voi. Sau poate voi, la rândul vostru, sunteți în această ipostază în care nu vreți să vă arătați în totalitate sentimentele vis-a-vis de persoana voastră de interes. Avem un 7 de monede. Un 7 de monede care pe partea asta dragostei, mai ales pentru cei singuri, îmi spun că sunt șanse mari ca această persoană totuși să vină către voi. Sau voi să reușiți într-un final să vă gândiți așa: dom'le, mie nu-mi place să pierd timpul și să nu văd rezultate. Da? Sunteți o zodie de foc, care este renumită prin faptul că nu sunteți chiar cei mai răbdători oameni din lume, da? Să aveți acea impulsivitate a lui Marte. Și într-un final, într-un viitor apropiat, aș zice că ori voi, ori persoana voastră de interes, într-un final veți vrea să vedeți rezultate, da? Și trebuie să vă spun că rezultatele bune vor veni, chiar dacă nu imediat, dar ele vor veni în timp. Haideți să vedem un ultim mesaj pentru voi, dragilor, din partea Universului. Ce mesaj aveți din partea Universului pentru dragii mei din Berbec pentru următoarea perioadă? Un mesaj, te rog, pentru zodia Berbec. Sunt foarte multe. Alegem unul. Ia să vedem ce avem noi aici. Iubește-te pe tine mai mult. Iubește-te pe tine și spune nu acelor gânduri care simți că te drenează, care simți că te usucă în interiorul tău și te ard în interiorul tău. Spune nu atunci când vrei să spui nu. Nu trebuie să spui, în loc să spui da, decât pentru a face pe plac celorlalți. Este un act de, de autoestimă. Este un îndemn foarte normal și firesc pentru toți, nu neapărat numai pentru voi, dar pentru unii dintre voi, în mod special. Universul, divinitatea, cine vreți voi, vă dă acest mesaj în care vă spune așa pe înțelesul tuturor: iubește-te pe tine și dacă vrei să spui nu, pentru că asta simți să spui nu, atunci fă-o. Nu trebuie să accepti mizerile și lucrurile care pe tine te deranjează numai de dragul de a face pe plac celorlalți. Exact cum bine am văzut încă de la începutul lecturii. Da? Nu încerca să mulțumești pe toată lumea, pentru că întotdeauna vor exista nemulțumiți. Și atâta timp cât există un echilibru în autoestimă, în a te aprecia în primul și în primul rând pe tine și abia pe urmă să vezi care este treaba cu ceilalți, atâta timp cât este în echilibru acest lucru, atunci este chiar sănătos și chiar indicat să o faci. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru atenția voastră și vă invit de asemenea pe toți cei care poate încă nu v-ați abonat și poate ați rezonat sau poate v-a plăcut și vreți să mai vedeți astfel de lecturi. Eu vă aștept cu mare drag aici. De asemenea, vă invit să vă abonați, este gratuit. Cum de asemenea trebuie să mulțumesc tuturor celor care prin like-urile, prin distribuirile voastre, prin comentariile voastre contribuiți atât de frumos și atât de mult în dezvoltarea acestui canal, lucru de-al minter care vă îndemn pe toată lumea să-l facă.
și urându-vă să aveți următoarea perioadă să fie o perioadă cât mai înțeleaptă, cât mai liniștită și cât mai plină de multă energie pozitivă până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură. Numai bine vă doresc și să fiți iubiți, dragilor!